minte. Noi suntem tâmpiți rău, noi cu Caterinca, cu astea rândăm noi, cu Caterinca, cu râsul și ei cu petrecerile în stradă. Da. Tănase nu transpiră pentru că e conectat la piața motorinei și a cimentului, zice cineva. Băi, terminați, bă, odată, nu mai chemați, bă, frate. Indiferent cine este. Bă, pe bune, bă, nu se poate, bă, să nu transpir, mă. Să ne ascundem în spatele lui tragedie neamericea, mă, toți. Da. Băi, da, jucătorii de caracter joacă pentru antenor, mă. Nu că suntem dărâmați, baleri. Nu, bă, joacă pentru el, bă, trebuia să spuneți. Băi, câștigăm meciul de azi și dedicăm victoria lui Lucescu. Dacă ești caracter, mă, dacă ești jucător adevărat. Dacă ești din ăsta... Am fost dărâmați, ce dărâmați, mă, nu e rușine, mă? Ăla era să moară la ședință, mă, să-și dea viața Lucescu, mă. Și voi suntem dărâmați, pe bune, mă? Și ea s-a ascund pe acolo și Burleanu și cu ăștia în spatele. Dom'le, vorbesc de tragedie, ei vorbeau și Stoichiță, vedeam pe Stoichiță înainte de meci, el vorbea de tragedie, mă. Că Mircea, bă, nu vă e rușine, mă? Că era să-l băgați în pământ pe ăsta, mă. Până la calificare, dă-o dracu de calificare, că până la urmă suntem oameni. Bă, e posibil așa ceva? Jucați, bă, pentru el dacă sunteți fotbaliști adevărați. Da? Și dovediți că ăla era să moară din cauza voastră. Mă rog, asta aici e cu duși întors, da. Ce Dacă duși nici întors, național mă, nu mai lasă-mă motivează domnul Prunea, apropo, am auzit că ai cântat imnul în picioare asta Da, pe frate, TikTok. cu toții Da? ai mei, da. Și ce ai pus? Mățu Stoian sau imnul? Ce mățuți, ți-e rușine, mă? Am De-aia, văzut că te tensionezi un suntem, pic. nu da mă noroc cu mine. Am Băi, văzut că te tensionezi. de-aia suntem unde suntem, mă. Ia, De-aia din stau, cauza mă. lui Ștucan este? Păi ce să căutăm noi în America, frate? Noi mergem Caterinca. în Rahova cu Știucan, pe banul mare.